Preubiților, să deschidem Biblia la pagina 394, a doua carte a împăraților, capitolul 5, citim de la versetul 19, partea a doua, experiența lui Gehazi, până la versetul 27 din cuvântul acesta al Scripturii. Repet pagina în Biblie, 394, 2 împărați, capitolul 5, a doua parte a versetului 19 până la versetul 27, unde finalizăm citirea cuvântului lui Dumnezeu. Acest cuvânt spune în felul următor. După ce a plecat Naaman de la Elisei și a fost la o depărtare bunicică, Gehazi, slujitorul lui Elisei, omul lui Dumnezeu, a zis în sine: iată că stăpânul meu a cruțat pe sirianul acela Naaman și n-a primit din mâna lui ce adusese. Viu este Domnul că voi alerga după el și voi căpăta ceva de la el. Și Gehazi a alergat după Naaman. Naaman, când l-a văzut alergând după el, s-a dat jos din car ca să iasă înainte și a zis: este bine totul? El a răspuns: totul este bine. Stăpânul meu mă trimite să spun: iată că au venit la mine doi tineri din muntele lui Efraim, dintre fiii prorocilor. Dăm pentru ei, te rog, un talan de argint și două haine de schimb. Naaman i-a zis: fă-mi plăcerea și a doi talanți. A stăruit de el și a legat doi talanți de argint în doi saci, împreună cu două haine de schimb. Și a pus pe doi din slujitorii săi să le ducă înaintea lui Gehazi. Ajungând la deal, Gehazi le-a luat din mâinile lor și le-a pus în casă. Apoi a dat drumul oamenilor acelora care au plecat. După aceea s-a dus și s-a înfățișat înaintea stăpânului său. Elisei a zis: de unde vii, Gehazi? El a răspuns: robul tău nu s-a dus nicăieri. Dar Elisei a zis: oare n-a fost Duhul meu cu tine când a lăsat omul acela carul și a venit înaintea ta? Este oare acum vremea de luat argint, haine, măslin, vii, oi, boi, rob și roabe? Lepra lui Naaman se va lipi de tine și de sămânța ta pentru totdeauna. Și Gehazi a ieșit dinaintea lui Elisei plin de lepră, alb ca zăpada. Până aici cuvântul Domnului, vă invit cu respect să ocupați locurile. Dragilor, în această dimineață, când m-am pregătit să vin la biserica dumneavoastră, am făcut un lucru neobișnuit. Neobișnuit din ce punct de vedere? Deoarece duminica dimineața sau duminica seara, când vin la biserică, nu-l fac niciodată. Poate așa dacă îmi scapă. Și-s neatent. Sunt sigur că sunteți foarte curioși care e lucrul acela. De îmbrăcat sunt ca mulți dintre dumneavoastră. Văd oameni aici la costum, la cravată, alții cum au ales să vină la biserică. Mi-am luat și papuci în picioare, numai că în mod intenționat am făcut ceva. Și tinerii, în special surorile, sunt foarte atente la detalii. În dimineața asta, în mod intenționat, nu mi-am făcut pantofi. Știți de ce? Ca să fie în ton cu mesajul pe care am să-l rostesc pentru biserică. La fel cum sunt pantofii mei nefăcuți în această dimineață, poți să ai un costum călcat, o cămașă frumoasă, o cravată bine asortat. Dar ascultați-mă bine. Cum sunt pantofii mei în această dimineață? La fel e viața multora. Din păcate uneori. Ne place la biserică, ne plac cântările, ne plac predicile uneori, ne place părtășia. Însă, din nefericire, ne place și o viață dublă. Din nefericire, ne place câteodată și o viață de compromis, amestecul între bine și rău. Amestecul între bine și mai puțin bine.
Uitați-vă dumneavoastră, poți să ai o pereche de pantofi să fie cât mai eleganți, cât mai de calitate. Dacă vii cum am venit eu în această dimineață și ei sunt plini de praf și nefăcuți, aproape că nu valorează nimic. Ei sunt de calitate, dar e un amestec între mizerie și calitate. Dragilor, aș vrea să ne uităm în această dimineață la viața noastră. Nu cumva dincolo de ceea ce se afișează pe fețele noastre venind la biserică, undeva în interiorul ființei noastre se ascunde altceva și unii dintre noi trăim o viață dublă? E plină lumea asta de mizerii morale, pentru că oamenii nu și-au mai păstrat și nu mai vor să-și păstreze moralitatea. Mulți dintre ei au căzut la capitolul acesta. E plină lumea în care trăim noi de un amestec între bine și rău. Și oamenii le pun pe astea două împreună și zice, merge viața omule, mergi. Merge și la vecinul, merge și la vecina, merge și la omul din capătul străzii și la cel de la nivelul celălalt în blocul în care stau. Și ne-am obișnuit să trăim o viață dublă de felul acesta. Eram anul trecut în toamnă, fraților și surorilor, undeva lângă Mediaș, la o seară de tineret. La finalul serii a slujbei de părtășie, un tânăr s-a apropiat de mine să-mi povestească o experiență care avea de-a face cu mesajul din seara aceea. Mi-a zis, frate Iosif, poți să spui în orice biserică experiența aceasta, poate e folositoare pentru unii. Într-o sâmbătă după amiază, el care venea la biserică ca și noi, era implicat, sluja, într-o sâmbătă după amiază s-a apropiat de mama lui și a zis, mamă, mâine vreau să mă duc în cutare localitate cu un prieten de-al meu din biserică să slujim acolo. N-ai să-mi dai niște bani? Păi de ce vrei, băiete, niște bani? Zice, la întoarcere, fiindcă nu mai am bani, vreau să-i plătesc prietenului meu. E prieten, da? Bunul simț ne învață cum trebuie să procedăm. Mama lui a dat niște bani pentru misiunea aceasta pe care el a spus că vrea să o facă. A luat banii de la mama lui și în după amiaza aceea, cu banii respectivi, care în mintea lui nu erau pentru misiune și pentru altceva, s-a dus în oraș, a făcut câteva fotografii frumoase și le-a trimis peste hotare direct în Spania la o fată care, spunea el, era o prietenă de-a mea, vrea să o cunoască, probabil să se căsătorească cu ea. A venit duminica dimineața, l-a așteptat prietenul lui, s-au dus în misiune, după cum spusese mamei, numai că banii i-a folosit la altceva. El știa că de fiecare dată la întoarcere cu prietenul acesta lui niciodată nu-i lua bani, nici măcar un leuț. S-a dus în misiune, a slujit acolo, pe drum la întoarcere mi-a povestit următorul lucru. Dintr-o dată se sizează prietenul de la volan, zice, măi, nu știu ce se întâmplă, am o durere teribilă la spate. Nu mai putea să te așa cocoșat, nu mai putea să-și îndrepte spatele. Zice, nu știu, du-mă de urgență la spital. A alergat la primul spital de urgență, s-au dus acolo medicii, s-au uitat să vadă un control de rigoare ce se întâmplă cu el. Domnule, s-au uitat la el. Noi am avut multe cazuri în spital, dar ce se întâmplă astăzi cu dumneavoastră aici noi nu știm. Domnule, spunea către medicul respectiv, eu nu pot să-mi îndrept spatele. Eu sunt cocoșat, mă doare spatele de nu mai pot. L-au controlat la rinichi. I-au făcut tot felul de controle. Domnule, n-ai nimic. În momentul acela de cercetare pentru el, mi-a povestit în felul următor. Conștiința a început să-l mustră. Și a început să-și aducă aminte că el trăiește o viață dublă. Și a adus aminte că numai înainte cu o zi i-a cerut bani mamei să-i dea pentru misiune. Și el cu banii respectivi, fiindcă el nu mai avea bani, s-a dus să-și facă poze, să le trimită în Spania la nu știu cine. Și-a chemat mama la spital, dându-i un telefon, și-a zis, mamă, vino de urgență. Nu vin spre casă acum, sunt cu prietenul meu în spital, s-a întâmplat ceva grav. A venit mama în spital, tânărul acesta avea lacrimi în ochi, mi-a povestit, mi-am luat mama în brațe și am zis, mamă, eu sunt de vină pentru ce mi se întâmplă. Ieri, când ți-am cerut bani, eu n-aveam în gând să-i folosesc pentru misiune. Uite ce am făcut cu banii aceștia și acum stau în spital și medicii nu mai găsesc nicio variantă, nicio soluție.
Știu că sunt vinovatul și că mâna din cer a lui Dumnezeu apasă asupra mea. A intervenit Dumnezeu în dreptatea lui. După ce și-a mărturisit păcatul, mi-a povestit tânărul acesta, a recunoscut în fața mamei și în fața lui Dumnezeu, a zis, m-am ridicat de pe patul acela de spital, mi-am îndreptat spatele și durerea instantaneu s-a oprit. Pe loc s-a oprit. O viață dublă. El poate la biserică a cântat, el poate la biserică a pus banul lui, poate a dat îndemnul, poate a predicat, el poate a făcut altceva pe terenul de misiune, noi venim în biserică, ne implicăm, avem acțiunile noastre. Însă în spate, în mintea lui, în gândurile lui, în ființa lui, era altceva. Știți că Gehazi, despre care v-am citit în această dimineață, era slujitor lângă omul lui Dumnezeu Elisei. Ăștia făceau lucrarea Domnului împreună. Și interesant că la un moment dat el a încercat să învăluie, să mascheze lucrurile acestea deosebit de grave din viața lui. Crezând că Elisei nu va ști, alții nu vor ști și se va putea ascunde trăind o viață de felul acesta. 6 minciuni grosolane, cât mai gogonate, cum le spunem noi, le trage omul acesta și în această dimineață aș vrea să ne uităm pe scurt la minciunile lui, făcându-l să nu mai trăiască o viață sinceră, o viață de curăție și o viață dublă, deși sluja lângă Elisei. Și după ce ne vom uita la aceste 5 minciuni, sau 6 chiar, grosolane, aș vrea să ne vedem în această dimineață viața personală și să ne întrebăm, Doamne Dumnezeule, de ce ar trebui să ne ferim de compromisuri? De ce ar trebui să ne ferim de compromisuri? Știți care este prima minciună? Auziți aici. Stăpânul meu mă trimite. Eu am numit-o în felul următor. Minciuna credibilității. Ca să rostești un neadevăr, ceva fals, trebuie să pari și să pozezi în fața celorlalți ca un om care ești credibil. Auzi? Naman, eu nu vin din propria inițiativă. Nu m-am mânat intenția mea personală. Dacă am alergat după tine, fii atent, tu ești în trăsură, eu am venit pe jos, o trebuit să bat drum lung, că zice că Naman era la o depărtare bunicică. Eu am făcut tot efortul acesta, fiindcă stăpânul meu, și ține cont, stăpânul meu e Elisei, el te-a trimis prin solul lui, la Iordan, a intrat în Iordan și a ieșit de acolo curat, vindecat de lepră. Mă gândesc că n-am mai comentat nimic Naman și reiese din pasajul nostru. Păi Elisei a făcut tot ce putea pentru mine. Păi și eu sunt în stare să fac absolut tot. Ce n-ai face pentru un om care îți oferă o soluție extraordinară într-un moment de criză, de încercare, când nu mai ai nicio variantă înainte și ți se rezolvă problema ta? Minciuna lui Gehazi, prima dintre ele, este minciuna credibilității. Nimeni nu rostește minciuni așa doar de dragul minciunilor. Le pune el într-un fel cât mai interesant ca să pară credibil, să părem credibil. Adică pune tot ce se întâmplă în cârca lui Elisei. El mă trimite, eu sunt un slujitor al lui, sunt foarte supus, foarte subordonat și sunt dispus să fac absolut totul. Apoi, a doua minciună, zice în felul următor cuvântul, au venit la mine doi tineri. Adică stăpânul trimite și spune, zic că au venit la mine doi tineri. Știți cum am numit minciuna aceasta? Minciuna fondată pe o nevoie. Trebuie să par credibil și apoi trebuie să vi se argumentezi cu o nevoie. Adică fii atent Gehazi, adică fii atent Naman. Tu te-ai dus cu trăsura ta, cu tot aurul pe care l-ai adus, cu tot argintul, cu hainele acelea multe de schimb și să știți, a adus mult aur, faceți un calcul numai și mult argint, te-ai dus până la poarta lui Elisei și omul ăsta n-a vrut să ia nimic. A insistat să ia ceva de la tine pe fondul vindecării și n-a vrut nimic. Acum fii atent, el mă trimite la tine, dar să știi că nu intenția lui s-o gândi el, mă... Ce am pierdut eu? A venit ăsta cu trăsura din altă națiune, a depus efort, a fost bolnav și uite ce am pierdut eu, mi-a fost rușine să iau eu și acum te trimit pe tine ca să recuperezi ceva, să capăți ceva. Nu zice, este o nevoie, au venit la mine doi tineri
Știți ce e interesant în lumea în care trăim? Ne fondăm minciunile întotdeauna pe o nevoie, chiar dacă ea nu există. Ca să părem credibili. Ca să ni se oferă ceea ce vrem să obținem în schimb. A treia minciună. Tinerii sunt din muntele lui Efraim. Eu am numit minciuna asta minciuna detaliilor. Nu-i suficient să pozezi credibil când rostești un neadevăr, nu-i suficient să încerci să-l fondezi pe o nevoie, chiar dacă nu există. Ești, și spun chiar și psihologii, să dai cât mai multe detalii. Știți că sunt oameni care mint deși ei cred? Pentru că pun detaliu lângă detaliu și cu cât adun și însumez mai multe detalii, încerc să par cât mai credibil. Păi mă gândesc, uita Naaman, auzi, mă trimite Elisei, ăsta te-a trimis la Iordan să te vinde și te-ai vindecat. Ascult, fac absolut orice. Zice că au venit și doi tineri la el. O, omul ăsta e nevoie, e omul lui Dumnezeu. Auzi că vin și undeva din munte, de departe, oamenii ăștia poate sunt flămânzi, oamenii ăștia vor să rămână peste noapte, știu eu nevoile pe care le au ei. Și când Gehazi dă detaliu după detaliu și foarte bun la detalii, știți cum ne pricepem noi la detalii când trebuie să mințim? Când trebuie să obținem anumite avantaje pentru noi, pentru pielea noastră? E minciuna detaliilor, să fie omul informat în detaliu. Și din păcate, asta ne dezonorează și ne face să trăim o viață duplicitară în fața oamenilor și a lui Dumnezeu. Apoi, o altă minciună, auziți cum zice aici, fiii ăștia ce vin din munte, zice, sunt dintre fiii prorocilor. Asta e minciuna spiritualizării lucrurilor. Minciuna spiritualizării lucrurilor. Nu-i suficient să știe cine mă trimite, nu-i suficient să știe că există o nevoie, nu-i suficient să aibă foarte multe detalii, suficient e să știe cine-s oamenii ăștia în esență. Auzi, dintre fiii prorocilor, păi Elisei cerea, omului Dumnezeu, prorocul. Știți că o fetiță i-a spus pe când era în Siria, fetița asta dusă sclavă în casa lui Naaman, i-a zis, I-a zis la nevasta lui, dacă ar fi domnul meu în Samaria la prorocul acela omului Dumnezeu, l-ar tămădui de lepra lui. Și când a auzit Naaman, mă gândesc cu urechile lui, auzi, ăștia-s dintre fiii prorocilor. Ăștia fac lucrarea pe care o face Elisei sau sunt pe urmele lui Elisei. Oamenii ăștia sunt oameni folosiți de Dumnezeu. Cât de gogonată e minciuna asta, să încerci să spiritualizezi ceva fals. Nu observați amestecul acesta între lucruri. De fapt, tinerii ăștia nici nu veneau din munte, nici nu erau prezenți în casa lui Elisei, nu era vorba de niciun tânăr. Dar așa de frumos Gehazi spiritualizează lucrurile. Zice, sunt dintre fiii prorocilor. Nu cumva, dragul meu ascultător, uneori pentru a-ți împlini scopurile care nu sunt bune, încerci să spiritualizezi lucrurile? Nu cumva încerci să dai cât mai multe detalii posibile? Nu cumva chiar pe o nevoie inexistentă îți fondezi propria minciună? Nu cumva vrei să par credibil, să-ți iasă ție pasența? Mai e o minciună, e a cincea, pe care o adresează lui Naaman. Dăm pentru ei. Asta e minciuna afacerii de bine. Este minciuna generozității sau altruismului. N-o fi atent, Naaman, cum se treaba. Mă trimite Elisei, dar să știi că Elisei nu este lacom, că el putea să ia de la tine când ai fost vindecat și ai venit la el. Mă trimite că există o nevoie, mă trimite că tinerii ăștia vin de departe și o nevoie urgentă, e o nevoie pentru ei. Fii atent că ei sunt dintre fiii prorocilor și fii atent, uite, eu, Gehazi, și cu stăpânul meu, cu Elisei, avem o inimă foarte transparentă și foarte deschisă. Noi vrem să facem foarte mult bine. Și minte de îngheață apa. Ați auzit vorba asta? Minte de îngheață apa. Minciuna credibilității, minciuna fondată pe o nevoie, minciuna detaliilor, minciuna spiritualizării lucrurilor și minciuna generozității. Vai,
Dacă te-ai fi uitat la Gehazi, ce om spiritual, supus lui Elisei, om gata să facă bine, om care aleargă pe drumul ăsta să facă sacrificii, dar el era un fals în momentul acela. Mi-a povestit un prieten de la noi din Alba Iulia, lucrează el în asigurări și mi-a zis în felul următor, în 2009 trebuia să rostesc o singură minciună. Știți cât câștiga el pe seama acele minciuni? 90 de milioane. O singură minciună într-un minut. Și câștigul, mi-a zis el, era de 90 de milioane. Am citit nu de mult despre un doctor în matematică, Madison Sarat, omul acesta, într-o zi s-a prezentat în fața elevilor la clasă și a zis, astăzi vă dau două teste. Unul la trigonometrie și unul la cinste. Băgați bine de seama, zis el. Dacă ar fi să pierdeți unul dintre aceste două teste, pierdeți-l pe acela la trigonometrie. Pentru că în viață nu-i suficient, a zis el, să fii bun la matematică. Dacă n-ai caracter, ești nimic. Nu valorezi. Dacă ar fi să pierdeți, țineți minte, a zis profesorul acesta, unul dintre teste, pierdeți-l pe acela la matematică și rămâneți tineri, fideli și cinstiți. Gehazi minte și minte într-un mod grosolan și începe să trăiască o viață dublă, deși el era slujitor lângă omul lui Dumnezeu, lângă Elisei. În dimineața asta, dragilor, uitați-vă la viața dumneavoastră. Uitați-vă la ceea ce sunteți, sincer, înaintea oamenilor și a lui Dumnezeu. Și aș vrea să ne întrebăm următorul lucru. De ce ar trebui să ne ferim viața de compromisuri? De ce? De ce ar trebui să ne ferim viața de compromisuri? În primul rând, aș vrea să vă spun următorul adevăr. Un compromis atrage după sine adesea alte compromisuri. Țineți minte în dimineața aceasta, un singur compromis atrage după sine adesea alte compromisuri. Primul lucru în viața lui Gehazi, pe care nu l-am amintit, el era lacom, i s-a prins inima de lăcomie. Pe fondul lăcomiei, omul acesta îi trage 5 minciuni lui Naaman. Și apoi se prezintă în fața stăpânului său, al lui Elisei, și îl întreabă de unde vii. Și zice, slujitorul tău, robul tău n-a fost nicăieri. Îl minte și pe Elisei. Lăcomie, îl minte pe Naaman de câteva ori și apoi îl minte pe Elisei. Un compromis atrage după sine adesea alte compromisuri. Vă aduceți aminte de omul lui Dumnezeu David? Era vremea în care trebuiau să meargă la război și se adresează David lui Ioab. Și spune Ioab, ia slujitorii și du-te la luptă împotriva cetății Raba, împresoară, împotriva lui Amon. El stă frumos într-o după-amiază pe acoperiș spre seară, se ridică și își îndreaptă privirea într-o direcție nepotrivit. Și de acolo îi se trage lui David compromis după compromis. Mai întâi comite adulter cu nevasta lui Urie. Apoi când vine Urie acasă de la luptă, omul acesta, fiindcă Urie n-a vrut să meargă în casa lui, ne spune Scriptura că David a dat o masă și l-a îmbătat pe Urie. Știți că noi predicăm de la anvoanele bisericii împotriva beției? Știți că Scriptura se prezintă clar că omul care se îmbată face un lucru nepotrivit? Un om bețiv? Și David nu face altceva decât îl îmbată pe Urie, ca mai apoi, în dimineața următoare, să poată să scrie o scrisoare. Și prin mâna lui Urie, care nu știu dacă era treaz, nu era treaz în dimineața aceea, zice, du scrisoarea asta până la Ioab. Și când deschide Ioab scrisoarea, zice, pune-l pe Urie, în locul cel mai greu al luptei, și voi să vă dați înapoi, ca să fie omorât. Adulter, îl îmbată pe Urie și apoi se compromite prin crima aceasta. Un compromis atrage după sine adesea alte compromisuri. De multe ori copiii seamănă foarte bine cu părinții. Nu trece multă vreme și un copil de-a lui David, Amnon, face și ăsta în șir câteva compromisuri. De la unul se leagă și celelalte compromisuri. Vă aduceți aminte 2 Samuel, capitolul 13.
iubea foarte mult pe sora sa, pe Tamar. Era o fată frumoasă, o fată vecioară și el avea un prieten care nu era bun. Un prieten foarte șiret. Și într-o zi prietenul ăsta s-a uitat la fața lui și a zis: mă, Amnon, eu te văd că nu mai ești același om, te usuci, ce-i cu tine? Și Amnon i-a zis: iubesc pe sora mea Tamar, Tamar a căzut chinuit în dragostea asta lui nebună pentru ea. Știi ceva? Pune-te în pat și fă-te bolnav. Și primul păcat, primul compromis, s-a pus în patul lui, s-a făcut bolnav și când a venit tata lui, la el, David, i-a zis: trimite-o pe sora mea să-mi pregătească ceva de mâncare în prezența mea. Cum i-a zis prietenul ăsta lui șiret, Ionadab, așa a făcut el, s-a pus în pat și s-a făcut bolnav, adică s-a prefăcut, e primul compromis. Apoi a venit Tamar și în prezența ei stă la dialog. Omul acesta vrea să se compromită pe calea aceasta sexuală și Tamar nu e de acord, dar o prinde de haină și o silește. Și ce înseamnă în limba română a-l sili pe cineva să facă un compromis? Hărțuire. Nu o lasă să plece din casă, o silește. Mai apoi ne spune Scriptura, a comis cu ea curvie, adulter. Mai apoi zice că a urât-o mai mult decât o iubea. Și mai apoi zice că i-a spus unuia dintre cei care erau acolo cu el, zice, scoate-o afară, izgonește-o, a umilit-o. Prefăcătorie, un fel de hărțuire, curvie, a urât-o pe Tamar și apoi a umilit-o în ultimul hal. Un compromis aduce după sine adesea alte compromisuri fără să ne dăm seama. Ele se leagă unul de altul în lanț și apoi noi plătim. Eu și cu dumneavoastră. Noi toți care alegem să facem asta, să ne compromitem. Gehazi a fost lacom, l-a mințit pe Naaman și apoi l-a mințit pe Elisei. Dar Dumnezeu a rămas același drept. În fața tuturor oamenilor, Dumnezeu nu se compromite, Dumnezeu rămâne același. El este adevărul, slăvit să fie numele Lui. Într-o zi eram în liceu și să vedeți cum se leagă păcatele astea, compromisurile, unul de altul. Profesorul de engleză, un om divorțat de nevastă, unuia care îi cam plăcea băutura, zice într-o zi către mine, mă întâlnește pe holul școlii, zice: Iosive, du-te până în clasă și cheamă-ți doi dintre colegi, mi-a zis numele lor, spune-le să vină până la mine la cancelare că am stat mai devreme cu ei de vorbă și mi-au zis că vor să vă dau drumul acasă de la ora de engleză să nu mai facem. M-am dus să-i chem pe ăștia doi colegi ai mei, cobor cu ei la cancelare, la sala unde era profesorul și nu intru înăuntru. Ei intră înăuntru și rămâne ușa de la sala respectivă, cam atâta rămâne deschis. Eu stau lângă ușă. Profesorul acesta se uită la cei doi elevi, colegi de-ai mei, și spune felul următor. M-am întâlnit cu Borca pe holul școlii și o zic că nu mai aveți chef să faceți englez. Și v-am chemat, unul era șeful clasei, celălalt era prieten cu profesorul, cu celălalt șef al clasei și zice: Borca, auzi că nu mai aveți chef, ce ziceți, mai rămânem sau nu? Pe mine m-a mințit într-un fel, la câteva minute au coborât ei în sala aceea și a mințit într-un alt fel. Și m-am gândit că păcatul se leagă în lanț unul după altul. Am ieșit din școală în ziua aceea că n-am făcut oră și când mă duc undeva în oraș la primul bar, cine credeți că era? Nu-i dau numele în această dimineață, că știți bine cine. Compromisul se ține unul după altul. De aceea ar trebui să ne ferim de compromisuri, fraților și surorilor, că ele se leagă, e ca un lanț, zală cu zală. Un compromis atrage după sine adesea alte compromisuri. Apoi, în al doilea rând, știți de ce ar trebui să ne mai ferim noi de compromisuri? Ascultați-mă foarte bine. Orice compromis făcut pe ascuns va ieși la lumină mai devreme sau mai târziu. Orice compromis făcut pe ascuns va ieși la lumină mai devreme sau mai târziu. Dimineața, la amiază, seara sau noapte.
E ceasul lui Dumnezeu. E timpul lui Dumnezeu când scoate la lumină compromisurile noastre. Gehazi a crezut că poate să mascheze foarte bine compromisul lui. O singură întrebare i-a pus Elisei: de unde vii? N-am fost nicăieri. N-a fost Duhul meu cu tine când s-o dat jos din car Naaman și a ieșit înaintea ta? E timpul să primim haine. E timpul pentru argint. E timpul pentru boi, pentru oi, pentru cămile, pentru altceva. Nu-i timp pentru compromis, Gehazi. Mai devreme sau mai târziu în viața lui n-a trecut foarte mult și Dumnezeu a dat pe față, fiindcă era Duhul lui Dumnezeu în stăpânul său, în Elisei. Dați-mi voie să vă spun un adevăr în această dimineață. Unii vor fi descoperiți pe pământ pentru compromisurile lor, mai devreme sau mai târziu. Aici, în viața de 50 de ani, de 70 de ani, de 90 de ani, mai mult sau mai puțin, unii aici vor fi descoperiți de Dumnezeu și păcatele lor vor ieși la lumină. Anania și Safira, ia gândiți-vă puțin, ori vândut un ogor, puteau să nu-l vândă. Putea să rămână ogorul lor sau, dacă l-au vândut, banii toți să-și rămână lor. Au tras o singură minciună, mai întâi Anania și apoi soția lui Safira. Și amândoi în prezența apostolilor și cine o mai fi fost la slujbă în acea zi au căzut jos și au murit. Au oprit o parte din prețul moșioarei și restul au adus la casa Domnului pentru lucrarea Domnului. Numai că ei au pretins că toți banii de pe moșioară i-au dat pentru lucrarea Domnului. Numai că din banii ăștia au oprit o parte pentru ei și au mințit. Și Petru zice: cum ați putut minți pe Duhul Sfânt al lui Dumnezeu? Nu se poate să-L mințim pe Duhul Sfânt. Nu se poate să-L fentăm pe Dumnezeu. E prea drept Dumnezeul nostru. Și compromisul Anania și Safira a ieșit la suprafață, la lumină. Femeia unui împărat pe nume Ieroboam, nevasta lui, avea o fiu bolnav, Abia, în casă și a zis soțul către ea, zice: schimbă-ți hainele, ia-ți alte haine pe tine și du-te la prorocul acela pe nume Ahia. Copilul era Abia și prorocul se chema Ahia. Du-te în fața lui cu hainele schimbate, dă-te drept alta. Și nu a sosit femeia asta în casa lui, că îl înștiințează Duhul lui Dumnezeu: vezi că va veni la tine nevasta lui Ieroboam și va vrea să se dea drept alta. Și Dumnezeu scoate la lumină, când sosește asta în casa lui, nevasta lui Ieroboam, zice prorocul: de ce vrei să te dai drept alta? Sunt păcate și compromisuri pe care Dumnezeu mai devreme sau mai târziu le va scoate la lumină. Acan, Iosua, capitolul 7. Ce folos că a trecut Israelul Iordanul și a văzut minunea extraordinară a lui Dumnezeu. Ce folos că s-au prăbușit zidurile imense ale Ierihonului și acum în fața unei cetăți ai, neînsemnată și mică. Oamenii ăștia o iau la fugă și sunt umiliți. Acolo este un Acan care pune mâna pe o manta de șinear, pe o placă de aur și câțiva sicli de argint și ascunde în cortul lui. Numai că la tragerea la sorți, Dumnezeu are metodele lui, pe seminții, pe familii, pe case, pe bărbați. Omul acesta a ieșit la sorți și sentința era clară. În valea lui Acor, o mulțime de pietri pe el și pe tot ce a lui se va arunca și li se va da foc. A scăpat Acan? Nu. A ieșit la lumină compromisul lui. David, el a crezut că scapă. Dacă o comis adulter, l-a îmbătat pe Urie bine și apoi o participa la crima aceasta lui Urie, o crezut că scapă. Numai că Dumnezeu avea oameni în vremea aceea și vine Natan într-o zi la el și dă pilda aceea frumoasă, că omul ăla sărac și ăla bogat și unul avea de toate și celălalt sărac îi s-o lua de la el mielușaua. Și s-a îngrozit David, s-a mânia, zice: să moară omul ăsta. Tu ești Davide. Tu ești omul acela. Uite ce ai făcut. Uite cum te-ai compromis. Și a ieșit la lumină compromisul lui. Dă-mi voie să spun ceva. Dacă nu va scoate Dumnezeu în viața asta de 50, de 80 de ani, compromisul tău la lumină și nu-l va da pe față, unul mai mare sau mai mic, în ziua judecății, ziua finală a lui Dumnezeu, oricum lucrurile ascunse, mascate, întortocheate și acoperite, vor ieși la lumină.
Știi ce spune înțeleptul în Ecleziastul, capitolul 12, versetul 14? Auziți bine. Dumnezeu va aduce la judecată orice faptă. Și judecata aceasta se va face cu privire la tot ce este ascuns. Fie bine, fie rău. Și apostolul Pavel, om inspirat de Dumnezeu și înțelept, nu în felul lumii, ci în felul lui Dumnezeu, a zis în Roman 2:16, preluând același aspect, același mesaj, după Evanghelia mea, zice Pavel, Dumnezeu va judeca lumea prin Iisus Hristos cu privire la ce? La lucrurile ascunse ale oamenilor. Fraților și surorilor, tinerilor, prietenilor, ascultați-mă clar în această dimineață. Unii vor fi făcuți de rușine în viața aceasta pentru compromisurile lor și mai devreme sau mai târziu vor ieși la lumină. Alții, în ziua judecății, păcatele lor îi vor ajunge și vor fi date pe față. Atunci nimeni nu va mai ține capul sus, că Dumnezeu tronează în vecii vecilor. E suveran și îți va spune, omule, pe nume lista cea întreagă cu compromisuri. Întrebarea simplă e, ce faci atunci? Voltaire, cunoscutul filozof, se pare că a avut o viziune înainte de moarte. Lângă el era slujitoarea lui și femeia aceasta a spus următorul lucru. N-aș mai dori să văd vreodată un om murind în felul lui. Spunea ea, am auzit urlete, cuvinte și strigăte pe care urechile mele nu le-au mai auzit și n-aș vrea în vecii vecilor să le mai audă. Pentru că se pare că omul ăsta a văzut dincolo de moarte unde ajunge sufletul lui și ce se întâmplă cu viața lui. Era la capătul drumului pe planeta aceasta și striga, dar era prea târziu. Dragilor, orice compromis mai devreme sau mai târziu va ieși la lumină. Și mă apropiu de încheiere că și timpul trece. Și vă spun ultimul adevăr. Știți de ce ar trebui să ne ferim de compromisuri? În ultimul rând, băgați bine de seamă, costurile unui compromis sunt mai mari decât câștigurile obținute prin el. De fiecare dată, costurile sau prețul unui compromis e mai mare decât câștigul sau avantajele obținute prin el. Știți ce s-a întâmplat cu Gehazi? I-a zis Elisei, lepra se va lipi de tine și de sămânța ta pentru totdeauna. Și-a ieșit din prezența lui alb ca zăpada, plin de lepră. O crezut că își maschează compromisul, că nu-l va ști nimeni. L-a știut Dumnezeu, l-a descoperit Elisei, a fost dat pe față și l-a costat prea mult. Nu se merita drumul acesta bătut, nu se merita minciunile și lăcomia lui. A fost un preț prea mare. Oare Acan, l-aș fi întrebat în această dimineață, dacă ai fi știut tu că te așteaptă valea lui Acor, pe tine, pe fii, pe fiicele tale și tot ce ai, și că o mulțime de oameni vor face un morman mare de pietre, vor da în tine și în tot ce ai și îți vor da foc ție și la toată casa ta, împreună cu tot ce ai strâns, te-ai fi compromis, Acan? Oare dacă ai fi știut, David, că aproape un an de zile n-ai liniște în sufletul tău și zice el în Psalmul 32, mâna ta apăsa Dumnezeule asupra mea și mi se usca vlaga, cum se usucă pământul de seceta verii? Dacă ai fi știut, David, ceea ce a zis Nathan, că sabia nu se va depărta din casa ta, oare te-ai fi compromis? Dacă ai ști ceea ce a zis Nathan către tine, că nevestele tale vor fi date altuia și se vor compromite cu ele. Dacă ai ști că acel copil care s-a născut din împreunarea asta nelegitimă între tine și Batseba ar muri, David, ai fi compromisă tu? Eu cred că David în vecii vecilor n-ar fi făcut asta. Că era un om după inima lui Dumnezeu, a plătit scump și s-a căit tare de tot înaintea lui Dumnezeu să-i se iarte păcatul. Ce ziceți? Dacă ar fi știut împăratul Saul doar pentru faptul că a acceptat împreună cu poporul să nu nimicească tot ce e în Amalec, dacă ar fi știut că își pierde tronul și că Dumnezeu îl leapădă, s-ar fi compromis? N-ar fi zis slujitorilor, voinicilor, oameni buni, îmi pierd tronul, omorâți tot! Dar el se compromite, Anania și Safira, dacă ar fi știut că au parte de o moarte tragică și că nu mai trăiesc, nu mai au o zi de soare,
că ochii nu li se mai deschid în lumea asta, oare s-ar fi compromis? Dar dacă ar fi știut Eva ce urmează după luarea celui fruct, care nu știm ce a fost, oare s-ar mai fi compromis ea? Nu vi se pare că aceste costuri ale compromisurilor sunt mult mai mari decât ceea ce obținem prin ele? Închei mesajul din această dimineață relatându-vă un compromis din viața mea. Să vedeți în ce fel am plătit eu pentru el, în mod public. Eram tot la ora de engleză. Profesorul acesta, dincolo de ceea ce era el, era mai bun decât ne așteptam noi. În pauză, fiindcă aveam examen la materia aceasta, unul din elevi care stătea în fața mea în clasă a zis: Iosive, nu-mi dai caietul să mă uit un pic peste el. Și am zis: de ce? Păi zice, mă uit peste ceea ce ai scris, că el nu a fost la oră, și zice, să-mi lași în timpul orei, dacă nu mi-aduc aminte să copiez. Zic, nu! Așa l-am luat direct. Zic, nu, nu-i frumos să copiem. A venit ora, a venit examenul. Am scris la examen, cred că de vreo 7, dar la un moment dat, câteva rânduri, nu mi-am amintit din testul pe care îl dădeam. Am luat așa caietul frumos și l-am deschis. Vedeți, am un caiet aici în această dimineață. L-am deschis așa de vreo câteva ori. S-a întors în spate în momentul acela și în public, ridicând două degete sus, a zis: domn profesor, pot să spun ceva? Spune, te rog. În pauză am cerut caietul lui Borca să mi-l dea și o zis că nu mi-l dă, că nu-i frumos să copie. Acum am tras cu privirea în spate și zice, l-am văzut de câteva ori, zice, deschizând caietul și copiind din el. Și a zis, pot să fac o remarcă. El se pretinde că e pocăit, zice, măcar dacă ar fi om. În plenul clasei, gândiți-vă o secundă, nu mai mult în această dimineață, cum m-am simțit eu în fața a peste 20 de colegi, umilit. Dar am învățat o lecție, că mai târziu cu un om bătrân, un om în vârsta lui Dumnezeu, a zis el, din păcate mulți intră în biserică, se pocăiesc, dar uită să fie oameni. Și Dumnezeu vrea să fii om mai întâi și apoi să te pocăiești și să-i predai toată viața lui. Aș vrea să ne ridicăm în picioare în această dimineață. Eu nu-ți cunosc viața ta, iubit ascultător, prieten, om înaintat în vârstă, tânăr, tânără. Dar Dumnezeu te cunoaște ca pe Anania și Safira. Dumnezeu e același care l-a cunoscut pe Acan, pe David, pe Saul. Mă cunoaște și pe mine, vă cunoaște și pe dumneavoastră, pe toți. Ce har avem de la Dumnezeu că suntem în biserică, e bunătatea Lui. Amin. Dacă ai compromisuri în viața ta și te mustră conștiința, te apasă greu în această dimineață, nu pleca de aici, te rog frumos, nu pleca de aici până nu ți le mărturisești Domnului, care te poate ierta. Hristos te spală în sângele Lui. Și apoi recapătă-ți puterea și energia și spune: Doamne, vreau să trăiesc pentru totdeauna pentru Tine, că în apa botezului am zis, până la moarte mă dedic Ție și Te urmez. Nu uita, omule drag, viața cu Dumnezeu nu înseamnă compromisuri. Viața cu Dumnezeu înseamnă sfințenie, apropiere de El. În dimineața asta predă-ți toată viața lui Dumnezeu, cere iertare și Dumnezeu te va reabilita, îți va da din nou puteri să-L urmezi pe El. Nu merită să faci niciun compromis. Haideți să intrăm în rugăciune.